Ne aflăm la Fundația Think Challenge România. Aici se află un centru rezidențial care se ocupă cu recuperarea persoanelor cu dependență de jocuri de noroc, alcool și în special droguri. Avem o capacitate de 24 de beneficiari. Fiecare zi sunt în centru cel puțin 30 de persoane care au diferite activități, pentru că avem o bucătărie destul de mare, o spălătorie destul de mare care trebuie să spele la cel puțin 30 de persoane. Costurile consumului nostru anual sunt undeva la 35.000 de lei pe an. Sperăm că cu montarea acestor panouri solare și, după câte am înțeles, se va reduce costul cu undeva la 85%. Fiecare panou are 455 de W putere, vor fi montate în două rânduri pe suprafața acoperișului. Vom avea două stringuri, unul de 21 de panouri și celălalt de 23, cu o putere rezultată totală de 20 de kW. Tot sistemul se va conecta la un invertor de 20 de kW. Am terminat mai devreme de sertilizat cablurile, întins. După ce terminăm de montat panourile, ne vom asigura că ajungem cu cablurile corect la invertor. Vom face un traseu de cabluri foarte complex pentru a ascunde cablurile cât de bine posibil putem, ca să nu se vadă foarte urât pe fațada complexului de aici.